vor fi cu drag rățând. Să trăiești. Îndrumul-ți. Nu să înveciști, ca pol să înfloriști, ca ei să-mi bată rănici, ca doamna cea bogată, fie casa în destul lată și tot cum este le întinse și mulțumile aprinse. Să treceți împreună până veci cu voie bună. Acum când zboară prin mulțul de sfios, așteptă nerăbdare sărbătoarea lui Iisus. Mulțumesc, îngerii care ne mai se bucură pe noi. Toate seara sfântă, sărbătoarea de aștept. Când colindele se cântă pe la casa de români. vă rog, dați-vă puțin mai în spate. Sunt nevoită să opresc din nou. Mergeți mai în partea aceea, Andreea și Gabi. Și puțin mai așa. Să nu ne vedem toți, mama. Da.